Bună seara și bine v-am găsit, Doamne bun, vă spune Leonard de la Rășor, dar a Florunenii și Marius Turleanu. Trăiască cine ridică mireasa, nașul mare, nașa, casă de piatră și tot binele. Ne bucurăm din suflet să fim prezenți în această seară. Vrem să vă bucurăm inima și sufletul, să vă cântăm cele mai frumoase melodii din suflet pentru toată lumea prezentă. Cele mai frumoase cuvinte de la noi, care alergăm pentru copii zi de zi. Iau și spune! Mă bucur că mă simt de lângă voi am stat frecat. Poate am lipsit, i-am negat să duc la cap. Mă duc la, să duc la cap, mă duc la mână de voastră. Și
Pentru Cinerică, 2 milioane pentru Mireasă, 3 milioane pentru naș și pentru nașa. Și pentru nevasta ta pentru Denisa, pentru la 10 milioane să spun la din toate. Pasajul ăsta cel mai frumos pentru voi, de la ta la fundul pe ei. Sunt
ușor. Pentru fata lui, pentru Delia Marin. Pentru băiatul lui, pentru Alin. Pentru băiatul Ionuț. Băiatul lui fata lui Procop. Copiii la toată lumea. Cu cel mai mare pentru ușor. Pentru somnul mare. Pentru Igă Tomoșanu. Prietenul tăicuțul tău. Costel Tomoșanu. Pentru fană și părinții lui. Dumnezeu să-l dinească. Pentru Valerică, cu mătul. Și pentru tăicuțul lui Dumnezeu să-l dinească. Copiii tăi. Pentru Ela, Beatrice și Adrian. Generică, Piesa, nașul mare, așa. Și toată lumea. Din partea lui Lucian, băiatul Costel Tomoșanu de la Sfătăția. Toată familia asta frumoasă. Cu cel mai mare drag. Am o comandă luminată de mare drag. Se-a trebuit și o referință după care vreau din nou să vă distrez sau mai mult. Pentru frații mei și surorile de 2 milioane. Pentru toată lumea prezentă până la 3 milioane să rămână din bani de inima.